guys! Bine ați venit la un nou video pe Free Fire. Și acum vom da doar un match, ca să știți, doar un match dăm. 1 vs 1. Nu pot să dau mai multe, că mereu fac videouri de o oră, de 40 de minute. Și am vreun player pe aici sau? Păi bă, dacă e așa, dar nu aici. Și unde e atunci? Și în primul rând, dacă gata, oameni buni, nici acum nu m-a găsit, sau să-l găsesc, că pe aici nu găsesc, deci că e invizibil. Da, intră și pun o pauză și revin când am intrat pe mapă. Ok, oameni buni, am intrat în al doilea match. Clas cu armele mele. Iau asta cu 7 gem. Să baricadează și știu. Știam că pot. M-a rupt. Să încerc să-i dau cap. Cum o faci fata asta, bro? Mamă, ce cap era acolo. Dar nu mai sunt bun de lucru. Stați așa că îi joacă cu șarp, cu ea sau joacă cu șarp. Nu. Da? Aici? Ăsta. Ia atenție aici, capul. Cap? Mamă, câte capuri. Ia uite ce să fileze.
Silanul. Bun. Ia Vere. Te vere, dă-i ia acum, e cap. Ia, uite aici, cap. Ia-te că pune asta dau și mă. Bro, ce cap îmi dădea dacă nu mă puneam gluși și mă dădeam pe bordă. Credeți-mă că dacă aș putea, o să o să pun de-astea cum mă joc Fortnite, dar o să vă arăt gen cum să zic, pun telefonul pe să zicem, hai pun telefonul pe cameră și dau drumul și vă uitați așa la televizor, care cumva nu pot să vă arăt. Și aici câteva capuri. Da, pe cum vede, nu vedeți și voi ce face ea? Cum dă cap așa? Ăsta e ultimul meu, dacă trebuie să mă apuc, dau drumul la celălalt. Ba, băi! Ba! Da. M-a rupt. 8-2. Cam atât ca ce peste. Pa, pa.